Ne găsim chiar în interiorul Bisericii Baptiste Sfânta Treime din Târgu Lăpuș, ocazie cu care noi vom asista, vom filma și înregistra, urmând să dăm pe post într-una din zilele viitoare tot ce se va întâmpla în această seară aici, în acest lăcaș de cult și la care pastorul Vasile Bel și organizatorii Costică Bel, administrator, au ținut să invite nu numai baptiști. Am văzut în seara asta adunați aici oameni, femei, bărbați, chiar copii și de la alte confesiuni religioase, ortodoxi, romano-catolici, greco-catolici și așa mai departe. Am fericitul prilej să am lângă mine aici trei interlocutori care doresc să se exprime părerea domnilor lor referitor la ceea ce va urma în această seară. Așadar, să-l ascultăm pe pastorul Vasile Bel. Este un om energic, unul dintre cei care au pus bazele și umărul și brațele la realizarea acestor evenimente care se vor desfășura. Dumneavoastră, dragi telespectatori, poate știți că am avut prilejul să mai asistăm încă la o astfel de activitate religioasă deosebită și pe care aceiași oameni de care pomeneam și încurajați și ajutați și de alți credincioși baptiști au reușit să organizeze. Așadar, să-l ascultăm pe pastorul Vasile Bel. Bună seara, vă spunem și noi și Domnul să vă binecuvinteze. Biserica noastră s-a gândit că oamenii citesc cam puțin din Biblie și de aceea am gândit un program de evangelizare, o campanie de evangelizare cu scopul de a citi și de a aprofunda mai mult Biblia, care se numește și Cuvântul lui Dumnezeu. Biblia este cartea lui Dumnezeu, El ne-a dat-o, ea nu este o carte confesională. Biblia trebuie citită. Dumnezeu spune lucrul acesta, să o citim în fiecare zi ca să o înțelegem, pentru că Dumnezeu ne-a iubit atât de mult încât l-a dat pe singurul lui Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Și noi vrem să descoperim toată dragostea lui Dumnezeu în această carte care se numește Biblia. De aceea vă invităm să răsfoiți această carte, să o luați din bibliotecă și să o citiți. Și în seara aceasta, prin program, vrem să promovăm această carte și ceea ce ne descopere ea, adică pe Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, care este Mântuitorul nostru. El să ne binecuvinteze pe toți. Amin. Da, mulțumim tare mult, a fost suficient de înțeles, bănuim, dragi telespectatori, și dumneavoastră ați fost pe fază. Următorul interlocutor vine de la Seini. Așadar, să-l ascultăm. Întrebarea care mi-a fost pusă a fost următoarea: cu ce scop am venit aici? În primul rând am venit la invitația pastorului Vasile Bel. Fac parte din corul Bisericii Creștine Baptiste Golgota din Seini și vreau să spun că porunca Domnului Iisus Hristos a fost următoarea: mergeți în toată lumea și propovăduiți Evanghelia. Cine va crede și se va boteza va fi mântuit, iar cine nu va crede va fi osândit. În altă parte, Domnul Iisus Hristos spune oamenilor: vă rătăciți pentru că nu cunoașteți Scripturile. Unii oameni vor să citească în Biblie și, pătrunzând mai adânc în conținutul ei, la un moment dat se opresc pentru că nu înțeleg nimic. Sigur, de multe ori Evanghelia sau Biblia, cărțile Bibliei nu sunt înțelese pentru că nu este cine să le tâlmăcească. Și vă dau un exemplu. Ministrul de Finanțe al Etiopiei s-a dus la Ierusalim să se închine. Se întorcea de acolo cu carul lui,
citea într-o carte pe care a cumpărat-o de acolo, dar nu înțelegea nimic. Și atunci Duhul lui Dumnezeu îi spune unuia dintre ucenicii Domnului și anume Filip, să meargă să ajungă carul. El s-a dus și când a ajuns l-a întrebat direct, înțelegi ce citești? Și el spune, nu. Cum aș putea să înțeleg dacă nu mă va călăuzi cineva? Și atunci l-a rugat să urce în car și a început să-i vorbească despre profeția din Isaia, capitolul 53, care vorbea despre moartea Domnului Iisus Hristos. N-ar fi înțeles despre cine vorbește, pentru că el a întrebat despre cine vorbește prorocul, despre sine sau despre altcineva. Deci scopul venirii noastre aici a fost ca să ajutăm oamenii să înțeleagă corect afirmațiile Sfintei Scripturi și apoi să încercăm să-i determinăm să se raporteze corect la Sfânta Scriptură, ca să poată să se raporteze apoi corect la Dumnezeu care este Creatorul, noi fiind coroana creațiunii sale și care ne vrea cu celozie pentru El, spune Sfânta Scriptură. Vă mulțumesc! Mulțumim și noi și acum încă un domn din cadrul Bisericii Baptiste, să-l auzim pe Costică, cum îi spun prietenii și cunoscuții, cu câteva cuvinte înainte de a demara acțiunile propriu-zise. Bună seara, mă numesc Costică Bel, un om al locului, un lăpușean, care mă cunoaște aproape tot lăpușul și noi, Biserica Baptistă, nu vă chemăm să veniți la noi, ci vă chemăm să citim Biblia împreună. Atât frații noștri ortodoxi, catolici, reformați, de aceea am invitat din toate confesiunile pe toți și îi rugăm să vină să citească Biblia împreună cu noi. Este frumos, este plăcut să învățăm Biblia, să cântăm împreună cântări de laudă și aș vrea ca Dumnezeu să binecuvinteze întreg orașul nostru, Târgu Lăpuș, să binecuvinteze conducerea orașului nostru, toate bisericile care le-am amintit mai înainte și aș vrea să mulțumim și echipii Orizont care ne ajută și care vin împreună cu noi și am vrea ca țara Lăpușului să fie o țară frumoasă, un oraș frumos, o întindere frumoasă în care oamenii să se iubească unul pe celălalt, așa cum spune Biblia. Vă mulțumesc la toți și vă așteptăm să veniți să citiți Biblia împreună cu noi. Mulțumim, domnul Costică. Așadar, dragi telespectatori, cum v-am promis, să urmărim prin emisiunea noastră ce se va întâmpla aici, în această Sfântă Biserică Baptistă, Sfânta Treime. Cu toții împreună cântarea de sub numărul 202. Vrei tu să scapi de poveri și păcat prin mielul divin ce a fost străpus? Vrei tu să învingi răul ce te-a legat prin sfânt sângea lui Iisus? Vrei tu să scapi de poveri și păcat prin mielul divin ce a fost străpus? Vrei tu să învingi răul ce te-a legat prin sfânt sânge al lui Iisus? E puterea sângelui vărsat, sânge sfânt și curat. E puterea sângelui vărsat care spală al tău păcat. Vrei să fii liber de patim păcat prin mielul divin ce-a fost străpus? Azi la Calvar poți să fii vindecat prin sfânt
Haideți să ne ridicăm în picioare și să cerem binecuvântarea Domnului peste lucrarea care se va face în această seară în acest loc. Tatăl nostru care locuiești în ceruri, ne plecăm în fața Ta și în fața gloriei Tale și îți mulțumim pentru că Tu ești Dumnezeul nostru. Îți mulțumim, Doamne, pentru că Tu ne iubești și L-ai dat pe Fiul Tău să moară în locul nostru. Doamne, suntem în fața Ta și Te rugăm, Doamne, să ne vorbești în seara aceasta. Amin. Te rugăm, Doamne, să reversi binecuvântarea Ta din belșug peste noi, peste inimile noastre, peste casele noastre la fiecare. Te rugăm pentru familiile noastre, Doamne, îndură-te de ele și fii cu noi. Te rugăm, Doamne, și pentru zona aceasta a Lăpușului, îți mulțumim pentru pacea care ne-ai dat-o în țară, îți mulțumim pentru tot ceea ce faci pentru noi și Te slăvim. Te rog, Doamne, pentru corul din Seni să-l binecuvintezi, să-l ajut să cânte pentru slava și gloria numelui Tău. Pentru servul Tău, Doamne, dă-i putere să vestească cuvântul Tău. Toată lucrarea o încredințăm în mâna Ta și îți mulțumim că vei fi cu noi. A Ta să fie toată slava, cinstea și închinarea, Tatăl Sfânt din ceruri, prin Domnul Iisus și Duhul Sfânt. Amin. Amin. Cu tot respectul vă invit să deschideți Sfânta Scriptură, Noul Testament, Epistola Săbornicească a lui Iacov, capitolul 1, pagina 1187, traducerea Cornilescu. Epistola Săbornicească a lui Iacov, capitolul 1, de la versetul 22 înainte. Cuvântul Domnului spune: fiți împlinitori ai cuvântului, nu numai ascultători, înșelându-vă singuri. Căci dacă ascultă cineva cuvântul și nu-l împlinește cu fapta, seamănă cu un om care își privește fața firească într-o oglindă și după ce s-a privit, pleacă și uită îndată cum era. Dar cine își va adânci privirile în legea desăvârșită, care este legea slobozeniei, și va stărui în ea, nu ca un ascultător uitu, ci ca un împlinitor cu fapta, va fi fericit în lucrarea lui. Amin. Amin. Vă invit să reocupați locurile. Este o reală binecuvântare să avem Biblia în mâinile noastre. Am citit de multe ori despre înaintașii noștri că ar fi dorit mult să aibă o Biblie în mâinile lor, dar Biblia aceasta era închisă poate într-un altar, încuiată cu un lacăt acolo și numai preotul avea acces la ea. Trăim vremuri în care avem cuvântul acesta în mâinile noastre. Este un cuvânt sau un mesaj din partea lui Dumnezeu pentru noi oamenii. Este mesajul lui Dumnezeu, mesajul de dragoste pe care ni l-a transmis. Observați noastră, înainte să vină Domnul Iisus Hristos, era Vechiul Testament. Dar Biblia nu era completă. După ce Domnul Iisus Hristos a venit, a pătimit și a înviat a treia zi din morți, la ceva timp s-a închis canonul întregii Scripturi, în anul 100, după Hristos. Iată, noi avem scrierile acestea în mâinile noastre. Fraților, aș vrea să ne uităm la cuvântul acesta ca o poruncă. Dar este bine să-l privim ca un imperativ. Cuvântul spune: fiți împlinitori ai cuvântului. Și acum, e o întrebare legitimă. Este suficient numai să-l auzim și să-l ascultăm? Este suficient. Nu. Trebuie să-l și aplicăm. Noi avem în poporul nostru o zicală: ferice este de ascultător, dar mai ferice de împlinitor. De bunul Dumnezeu ca toți din locul acesta să fim împlinitori ai Scripturii. Amin. Ne uităm în țara noastră, statisticile spun că 90% din populația României este creștină. Procentual, da? Dar dacă ne-am uitat, de exemplu, la știrile de la ora 5 la ProTV, ne-am dat seama că țara noastră nu prea este neapărat creștină. Auzi cazuri de viol, auzi cazuri de furt, de înșelătorie, cazuri de omor și alte lucruri necuvincioase. Dar Cuvântul lui Dumnezeu ne cere să ne uităm în Scriptură, pentru că observăm în Scriptură chipul sau asemănarea lui Dumnezeu. Dumnezeu s-a descoperit în Scriptură. Și atunci când citim în Cuvântul lui Dumnezeu, citim așa cum este Dumnezeu și cum ar vrea El să fim noi oamenii. De asemenea, observăm și o pildă simplă pe care fratele Domnului Iisus o folosește. Așa, în general, femeile purced la acest aspect, da?
dimineața se uită într-o oglindă. Cuvântul aici spune că este bine să ne uităm într-o oglindă, dar nu ne folosește la nimic dacă ne uităm într-o oglindă și vedem că părul ne stă vârvoi, da? Vedem că pe față suntem murdari și nu luăm măsuri. Am venit niște oameni poate neînțelepți să ne uităm într-o oglindă, să vedem că starea noastră nu este bună și să nu ne îndreptăm. Cuvântul lui Dumnezeu este o oglindă. Psalmistul David spunea așa de frumos: strâng cuvântul tău. Unde? În inima mea, ca să nu păcătuiesc împotriva ta. Din păcate, Biblia ne spune că lumea zace în cel rău. Dar sunt și oameni care aud cuvântul, îl ascultă și îl aplică. Observăm porunca, pilda, dar și practica. N-am citit până la sfârșit, dar iată ce spune cuvântul la versetul 26. Dacă crede cineva că este religios, da, nu baptist, penticostal sau altă religie, și nu își încrânează limba, ci își înșeală inima, religiunea unui astfel de om este zadarnică. Religiunea curată și neîntinată înaintea lui Dumnezeu, Tatăl nostru, este să cercetăm pe orfani și pe văduve în necazurile lor și să ne păzim neîntinați de lume. Aș vrea ca în rugăciunile noastre, în seara aceasta, să ne rugăm Domnului ca să ne dea putere, să auzim, da? Să auzim cuvântul, să-l ascultăm, dar apoi să-l aplicăm practic în viețile noastre. Să-l aplicăm practic în viețile noastre. Orice om are nevoie să audă cuvântul. Dar pentru a ajunge în împărăția lui Dumnezeu nu este suficient să-l auzi, să-l asculți. Trebuie să-l împlinești. Da? Nu oricine îmi zice, Doamne, Doamne, va intra în împărăția lui Dumnezeu, și acela care face ce? Voia mea. Și voia lui Dumnezeu este descoperită în Sfânta Scriptură. Haideți să ne ridicăm, venim înaintea Domnului cu dorința aceasta ca Duhul Domnului să lucreze la mai multe inimi, să audă cuvântul și apoi să-l creadă și să-l aplice în viețile lor. Îl rog pe fratele Remus Muscan și apoi pe sora Vâlc să ne conducă în rugăciuni de cerere. Te lăudăm, Dumnezeul nostru veșnic, pentru că ne-ai lăsat cuvântul Sfintei Scripturi în care ni te-ai descoperit, în care l-am descoperit pe Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, și întreg planul de mântuire care l-ai alcătuit în Tine însuți, jertfindu-L pe crucea de la Golgota pentru păcatele noastre. Mulțumim pentru că ne-ai dat apoi propovăduitori care să propovăduiască acest cuvânt. Mulțumim pentru că întotdeauna ai făcut să existe și ascultători ai cuvântului. Dar ne spui în această seară să nu fim ascultători uituci. Ajută-ne, Doamne, să fim receptivi la cuvântul Tău. Amin. Tu care poruncești și totul se face, Tu care într-o zi vei porunci pietrelor să vorbească, și te rugăm frumos să faci ca să se despetrească, să poruncești ca să se despetrească pietrele, inimile împietrite, ca să poată asculta cuvântul Tău. Sămânța căzută lângă drum se strică, de aceea te rog să faci ca sămânța cuvântului Tău în această seară să cadă în pământul cel bun, care să aducă rod pentru împărăția Ta. Te binecuvântăm, Părinte, pentru ocazia aceasta de a fi aici și de a asculta propovăduirea cuvântului. Gândurile murdare te rugăm să le înlături de aici. Și ajută-ne să avem gânduri curate, gânduri bune, gânduri prin care să te înțelegem pe Tine și să înțelegem voia Ta. Și mai mult decât atât, dă-ne, te rugăm, înțelepciunea care coboară de sus, ca să împlinim voia Ta, să fim plăcuți înaintea Ta, să fim mântuiți de Domnul Iisus Hristos, Fiul Tău prea iubit și Mântuitorul nostru. Te binecuvântăm, Părinte, pentru tot ce vei face și glorificăm numele Tău în locul acesta și acum și până în ziua veșniciei. Amin. Amin. Doamne, stăm înaintea Ta și Te cunoaștem ca Domn și Stăpân al întregului univers. Îți mulțumim că Tu privești cu milă și curare spre noi. Mulțumim, Doamne, că Tu să binecuvintești această seară. Amin. Trebuie unde se vestește cuvântul Tău. Chiar nouă te rog să ne dai inimi deschise, Doamne. Te rugăm, Doamne. Primim cuvântul Tău în inima noastră, Doamne, să citim în mintea noastră. Amin. Binecuvintează pe cei ce vorbesc cuvântul Tău. Duhul Tău cel Sfânt să fie peste noi. Amin. Știm, Doamne, că Tu îi faci, știm că să cer sau gândi, de aceea încredințăm lucrarea în mâna Ta. Amin. Nu veci de veci. Amin. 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 Vă invit să reocupați. Corul va stăvi pe Domnul.
Ne bucurăm că Domnul a pregătit și seara aceasta pentru noi, El să fie slăvit în veci de veci. Amin. Vă salutăm în numele Domnului Iisus Hristos și vă spunem bine ați venit în casa Domnului, Biserica Baptistă Sfânta Treime. Ne-am gândit să facem o campanie de evangelizare intitulată Citește Biblia împreună cu noi. Ea va ținea o lună de zile, adică a început duminica trecută și va ținea până a doua duminică din decembrie. Este aproape, trebuie să ne gândim și că trebuie să ne facem un bilanț al vieții, pentru că este ultima lună din an. Am constatat și constatăm că Biblia este o carte foarte folositoare, dar este pusă în bibliotecă la loc de cinste și noi am vrea prin această lucrare ca să luăm Biblia de acolo și să începem să citim. Fratele Iosi Morcan va vesti cuvântul Domnului în privința aceasta și ne va învăța de ce trebuie să citim cuvântul lui Dumnezeu. Aș vrea să spun că lucrarea aceasta nu este nouă.
Dacă citim scrierile lui Ioan Gură de Aur, vom vedea că pe la anul 400, spunea Ioan Gură de Aur, nu este suficient să mergi numai la biserică și să asculți acolo ceea ce se vestește, predica și ce se citește acolo, ci acasă fiecare trebuie să-și procure cuvântul lui Dumnezeu și să-l citească. Apoi aș vrea să vă arăt un document din 1936, când frații noștri au format o revistă, se numește Mana Zilnică, care încurajează citirea cuvântului lui Dumnezeu, ca frații să citească și să citească în fiecare zi. Nu-i musai, că vreau să spun că nu numai să citim, dar și să înțelegem și să trăim ceea ce scrie cuvântul lui Dumnezeu, că atunci va fi de folosul nostru. Amin. Vreau să vă aduc aminte că mâine este o zi importantă pentru noi, ziua Marii Uniri, din 1918. O personalitate importantă a fost Iuliu Maniu și spun lucrul acesta pentru că în 1991 am fost la București cu ocazia unui congres și am vorbit cu Corneliu Coposu. Iuliu Maniu și oamenii de atunci au luptat pentru o deplină libertate confesională. Aceasta îl făcea în 1903. Apoi, în rezoluția de la Alba Iulia, se prevede din nou desăvârșită libertatea presei și apoi deplină libertate a confesiunilor. Studiind perioada aceea, după Marea Unire, am constatat că frații noștri au tipărit foarte mult perioada 20-40. A fost o explozie de literatură, într-adevăr, și frații noștri au avut libertate și au putut să facă lucrul acesta. Îi mulțumim Domnului că în țara noastră este libertate, dar să o folosim. Dar ne spune cuvântul lui Dumnezeu că adevărata libertate ne-o dă Dumnezeu. Amin. Așa spune, deci dacă Fiul vă eliberează, veți fi cu adevărat liberi. Am citat dintr-o altă traducere, nu traducerea Cornilescu. Cornilescu spune așa, deci dacă Fiul vă face slobos, veți fi cu adevărat slob. Domnul să ne binecuvinteze, să ne întărească, să ne ajute să înțelegem cuvântul și într-adevăr să fim slobos. Ne bucurăm că în seara aceasta împreună cu noi este și corul Bisericii din Sein, Bisericii Baptiste, împreună cu fratele păstor Iosif Morcan. Domnul să-i binecuvinteze. Au mai fost pe aici, ne-am bucurat împreună. Vrem ca toată această lucrare să fie pentru slava și gloria lui Dumnezeu. Amin. Pentru că El ne dă sănătate, El ne dă viață, în mâna Lui suntem. Mulțumim și celor de la Orizont TV, domn profesor, care prietenul nostru ne iubește și noi îl iubim, și pe domnul Dan de la cameră. Să binecuvinteze Domnul. Să binecuvinteze Domnul și orașul nostru. Amin. Și țara noastră, și să luăm Biblia și o să o citim în fiecare zi și să trăim după îndemnurile, că atunci ne vom bucura și vom avea liniște deplină. Amin. Amin. Vă spunem bun venit, Domnul să vă binecuvinteze și vrem să vă simțiți bine în locul nostru. Acum dăm libertate fraților noștri coriști ca să-și desfășoare programul. Îi ascultăm cu toată dragostea. La ușa ta de deseori se aude chemarea celui ce a murit pe cruce și vocea lui, sfioasă, blândă, dulce, în inimă și în suflet îți pătrunde. Tu simți povara grelor păcate, tu știi ce chin și ce dureri te așteaptă. Tu știi că judecata lui e dreaptă. De ce n-arunci povara ta din spate? De ce nu-l chemi și tu, măcar o dată? Încearcă. De nu-ți place, dă-l afară. El vrea să-ți aducă în suflet primăvară și în loc de zbucium, pace adevărată. De ce nu-l vrei? Nimic nici când nu-ți cere. El vrea să-ți dea ce n-ai avut vreodată. Chemarea lui e binecuvântată, iar glasul lui e când de înviere. Aruncă asupra lui a ta durere și spune-i tot amarul ce te paște. Mor pentru lume, pentru el te naște și vei trăi plin de a cerului putere. N-aștepta până vremea bună o să vină,
n-amâna chemarea ce te învie. De vrei să ai în suflet pace, bucurie și inima de cer să-ți fie plină. Amin. Amin. De nu s-ar fi născut Hristos, în vremea care fosta prorocită, n-ar mai fi om pe lume bucuros și viața ne-ar fi tare amărâtă. De n-ar fi coborât Hristos la noi să ne aducă mântuire și lumină, am fi rămas în al păcatului noroi, fără speranță, copleșiți de vină. De nu se întrupa Hristos să ne ridice din păcat la curăție, noi niciodată nu ne-am fi întors, n-aveam un loc cu El în veșnicie. De nu venea Hristos, cum a promis, ca să ridice El păcatul omenirii,
niciunul n-ajungeam în paradis. Trăiam pe veci amarul despărțirii. Prin nașterea ei umilă, minune neînțeleasă, El a venit întâi ca să ne mântuiască. Cei ce-L primesc chiar azi, în inimă și în casă, primesc și mântuirea și pacea Lui cerească. Amin. Amin. Din cer a venit al meu să aibă
vino la Iisus, vino ca să fie iertat, numai prin jertfirea Lui, vei fi iertat de păcat. V-am dat o cântare acum, Harul ce curge din Golgota. Vă rog să o puneți ca între timp să cânte și biserica împreună cu noi. Cântați-le, ne dezvoltăm astfel în lucrul pentru Domnul. Vrem să creștem la statura plinătății lui Hristos. Cântările care le cunoașteți și cu corul și cu noi, cântați-le împreună cu noi. Harul acesta minunat, care curge din Golgota, este venit de la Domnul Iisus Hristos, care și în această seară poate să miște și să transforme inima. Lasă-L să lucreze în viața ta. Amin. Harul ce curge din Golgota m-a mântuit, m-a fericit. Domnul Iisus a fost răstignit și-al meu păcat El a ispășit. Harul, harul, harul e
rugăciune cânte, adună ca un cărbune, numai pe genunchi lângă Iisus ești fericit, ești fericit. Cărarea când e grea și raze nu-ți pe ea, și noi de doială soarele au umbrit. Când ceața de păcat cerul a întunecat, eu stau de vorbă cu Iisus și-s fericit. O, vino, stai de vorbă azi cu Iisus, vino, spune-Lui ce miști te apasă, El să ia al tău suspin și să-ți dea pacea sa din plin. Când simți că vrei să stai în rugăciune, cânte, adună ca un cărbune, numai pe genunchi lângă Iisus ești fericit, ești fericit. Când umbrele se sting și ochii mei când plâng, atunci Iisus e-al meu prieten neclintit. În rugăciune iau povara mea cea grea, când stau de vorbă cu Iisus sunt fericit. O, vino, stai de vorbă azi cu Iisus, vino, spune-Lui ce miști te apasă, El să ia al tău suspin și să-ți dea pacea sa din plin. Când simți că vrei să stai în rugăciune, cânte, adună ca un cărbune, numai pe genunchi lângă Iisus ești fericit, ești fericit. O, vino, stai de vorbă azi cu Iisus, vino, spune-Lui ce miști te apasă, El să ia al tău suspin și să-ți dea pacea sa din plin. Când simți că vrei să stai în rugăciune, cânte, adună ca un cărbune, numai pe genunchi lângă Iisus ești fericit, ești fericit. Amin. Aș vrea, înainte de toate, să spun Domnul Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți. Amin. Și aș vrea să-mi rededic viața lui Dumnezeu. A fost o zi în care m-am împăcat cu Dumnezeul meu și de atunci trăiesc liniștit, în pace, sunt fericit pentru că am această siguranță că atunci când va veni El pe norii cerurilor, voi fi împreună cu El. Pentru voi care nu sunteți împăcați cu Dumnezeu, aș vrea să vă uitați la versurile acestei cântări, dacă se știe, Doamne, mă predau a Ție. Să faceți acest pas, să spuneți 436. Să spuneți în inimă, în gând, dacă puteți cu voce tare, Doamne, mă predau înaintea Ta, îmi predau inima, locuiește Tu de plin în ea. Dumnezeu din cer, prin Duhul Sfânt să vă ajute să o faceți. Întreagă viața mea, eu de voi
aștept cu dor, mi-e dor să stau în fața ta. Și-o veșnicie, Doamne drag, îți voi cânta, voi fi în cer la dreapta ta. Nu va mai fi durere când tristețea va pleca, și veșnic mă voi bucura. Iisus va șterge lacrima și mă va încununa, pe tron de slavă eu voi sta. O, Doamne, eu te aștept cu dor, e dor să stau în fața ta. Și-o veșnicie, Doamne drag, îți voi cânta, voi fi în cer la dreapta ta. O, Doamne, eu te aștept cu dor, mi-e dor să stau în fața ta. Și-o veșnicie, Doamne drag, îți voi cânta, voi fi în cer la dreapta ta. Amin. E minunat ca în seara aceasta să fim împreună aici. Vă mulțumesc din toată inima că ați venit și că aveți răbdarea să ne ascultați. Dorim din toată inima ca Bunul Domn să vă binecuvinteze. Amin. O adunare de creștini are nevoie de două lucruri: de cuvântul lui Dumnezeu și de aer curat. Așa că aș dori să cântăm o cântare în comun. O să o cântăm ridicați și în timpul acesta deschidem larg ușile, doar în timpul cântării, și cei care stați mai aproape de ușă nu vă fie frică că răciți, pentru că în timp ce omul cântă se face schimb rapid de aer și omul nu răcește. Așa că vă invit să vă ridicați și să cântăm cântarea 174. Doar în timpul cântării vă rog să deschideți ușile. Nu va fi o veste mai frumoasă ca salvarea dată prin Iisus, nici iubire care să jertfească pentru noi cât a jertfit Iisus. Aleluia!